să fie cam greu să termin. Încă 2 din astea. Și am cam revenit iarăși. Nu știu. Bă, cum era să... Bă, aș schimba. Da, am revenit iarăși, să știți. Da, am realizat ceva. Mâine n-am română, așa că nu o să o fac azi. Deci, am revenit prea repede, ca să știți. Măcar o să am mai multe videouri pe canal. Deci, asta e un avantaj cumva. Pentru mine. Pentru alții nu prea. Bă, dar n-am internet, bă, frate. Ce-mi place că n-ai internet? Nu-mi place, îmi place uneori și uneori nu-mi place. Bă, ia-mă. Bă, pleacă. Nu îi mai facem ceva. Dă gol. Bine. E 1-1. Nu. Dă-te încolo, care are el ultimul atac. Răsc. Sper să bubuie. O, apărăși că nu o las. Hai, iau. Ce faceți, mă? Șobogherțoi. Fugi. Ce faci? Bine! Mamă! Cum a fost asta, bă, la secundă a fost. Deci mai trebuia un hit să-i dau ăla și era papa. Se pare prea insane uneori. Cât de bine poți să joace unii. Chiar și cu puțin. Bă, uite la cât de încet. Merg. Măcar... Bă, frate, care sunt șansele? Ați văzut și voi? Pleacă! Că ți-am dat por. Vedeți? Asta urăsc. Dar ori mi-a dat ei stan cu ceva, habar n-am, dar merg prea încet. Bă, stai, bă, îmi dau asta, fix când iau mingea. Îmi dau așa. Acum îi spamez, îi tanchez cumva. Aștept aici să plece. Iau mingea, hop, îmi dau ultimata, dau așa să plece și nu! Și cred că și-a dat toată lumea seama ce vreau să fac. Îi tancam, tanchez. Frate, ce faci, mă? Care șansele? Kemen, dude, bă, dați-i! Nu. Nu e de bine. Asta a fost video. Asta, pa. La revedere. M-am enervat așa de tare. În fine. Scuze pentru pauză, nu știu, am apăsat cu degetul, nu știu, n-ați auzit cred că nimic din ce am zis, așa că îmi pare, nu mai știu nicio. Skin-ul ăsta pe colet nu e urât, dar totuși nu-l vrea pe colet. Nu-l vrea pe colet, ok? Ei, ca, bă, dacă ar fi, de exemplu, ar fi foarte scump, aș da. Sau dacă ar fi skin limitat, măcar. Asta, cred că, dacă nu câștig nici... îl câștig. Cine pune pariu cu mine că câștig meciul ăsta, clar.
Uitați pe cine am, bă, frate, în echipă. L-am pe legendara aia care mă enervează mereu pe mine. Și acum, bam, dă ăsta. Da, nu a fost bine, bă, că l-am dat. Mai bine îl spamam. Îl spamam mai bine. Mamă, mă și blochez și n-a dat și gol. Stai că te apăr ea. Pleacă, pleacă, pleacă! Pleacă! Pleacă, pleacă. O da gol. Bine, bine. Bă, dar a fost... E bună echipa, bă, frate. Dacă pierd... Acum am pierdut și echipa dacă pierd în momentul ăsta. E în minus dacă pierd acum. Pentru că, bă, frate, uite la că am echipă bună. N-aveți ce să ziceți. Că am echipă rea. Bă, și să scrieți, bă, Patrick, îți dai seama că ai pierdut. Uite la că ce slabă e echipa ta. Dar e bună, n-aveți ce să ziceți. Dacă era slabă, putea să comentați cât vreți. Vă lăsam eu. Asta e Nita. Jurați-vă la voi că e Nita. Cine poate că Nita arată așa, mă? De că Nita arată așa? Ziceți-mi și mie, de că Nita arată așa de bine? Hai, mă, eu. Bă, mă, dau ultima ta și dau. Bine. Yes. Yes, în sfârșit am terminat. Deci. Vreau să zic ceva, dacă acum am picat brawler, acum mai continui meciul ăsta. Bă, uitați-o că ce am la colecția mea, am o grămadă de cartonașe. Dar ce îmi lipsesc? Vreau o cloșcă. Mamă, dar stai, după meci vă arăt ce... Mie îmi trebuie neapărat draconul, cloșca. Care un coleg de-a meu, cloșca care și-a pierdut-o. Mai nou, nu știu cum, dar... Și-a pierdut-o. Frate, cumva voi pierde meciul ăsta. Thank you. Așa. Ești dead. Ce, mă? Ăla. No! Acum vi-l arăt. De exemplu, diamondul ăsta e fain rău. Cine zice că e fain? Sau sticluța asta. Fac, asta e cam urâtă. Am și un panda, mi l-a dat colegii mei unul. Ăsta care nu-l are nimeni din clasa mea. Creeper-ul ăsta. Porcul care nici ăsta nu-l are nimeni din clasa mea. 2 de zombaloi. La fel. Bă, dar avem 3 de Alex. Uite. Toți alea că Alex, Steve. Am 3 din ăștia. Mai am un din ăsta. În fine, am găsit un dragon. Da, îl aveam pe acolo.
Bă, le-au pe Colt. Facem misiunea cu Colt. Toate misiunile care au mai rămas le facem cu Colt. Cu Colt le facem pe toate. Bă, ce brawler vă place? Brawlerul nou care e acum fără așa, era... Mie mi se pare că erau mai faine vremurile dinainte cu Brawl Stars. Cine zice la fel? Nu! Dar nu îmi plăcea că nu a existat Dynamite așa de mult. Bă, deci prea mult. Nu știu cum nu ce dă giveaway. E că aș vrea să dau giveaway la toți. Sau cum dă Zăsami. Sau cine mai știu eu. Nu, bă! Da, bă, frate. Pierd multe trofee. Știu eu pe cine mi le-au pe Sprout. Nu. Vă zic eu. Îl vedeți pe acest persoană? Această persoană egal, bă, pe toți îi bate. Pe toți. Această persoană e prea OP. Mă întrebați de ce n-am rancul mai mare. Nu mă joc ca un disperat. Ca Mădălin, nu. Sau altcineva care... Știți? Mamă, ce m-a catapultat, baby. Dă-la Tus ceva. Ce, mă? Îți vă zic, video ăsta nu o să fie mai lung de vreo oră. Dacă mi-e să mai lung de o oră, e primul meu video care e de o oră sau... Bă, shorts n-ai cum, deci... Doar de 60 de minute. Nu, bă, 60 de secunde, stai. 60 de minute de o oră. Ce vorba? Eu sunt curios cui place școala, gen. Vreau să-mi zic asta. Cui place școala? Mie, de exemplu, nu prea îmi place. Mai ales nu prea îmi place ora de engleză. Cui place ora de engleză? Ok, doar pentru cine vrea să învețe engleză. Eu aș vrea să învăț. Dar doar nu stocilar să învăț pe de rost. Mamă, mă bătea Rosa. Clar mă bătea. Fără nicio discuție mă bătea. Dă-la că... Bul! Fuge de Carl! Ce bul de Carl! Ia vină tu. Explicați-mi și mie de când bul fuge de Carl. Eu nu știu de regula asta. Știam că Carl fuge de bul. Nu-i. Hai, dă. Bine! Mamă! Un hit! Mai jucăm 2 meciuri și cam asta a fost video.
Da, da, 2 meciuri. Adică de acum exagerăm, bă, frate. Vreți de prea mult timp. Dacă vă prinde părinții voștri că stați de atâta timp, e cam dead. Nu mai aveți voie pe telefon deloc, cred. Cred unii dintre voi care cază se întâmplă. Mă gândesc. Bă, urmăresc pe Piper, că o urăsc. Nu! De fiecare dată când am să pierd acum, am să-mi iau alt brawler. Până-mi pare că o să vină 10 pe mine. Pa! Hop! Bine! Am avut un noroc prea mare. Mama! Îmi dau seama că trebuia să-mi dea un hit. Și m-a anihilat. Nu! Am fost prea nobis la faza aia. Voilà, să ziceți că am fost nobis la minutul, nu știu, 16 și ceva. 16, 50 ceva. Că chiar am fost prea nobis, bă, frate. Nu! Stai, că-l bat. Stai, vine tu încă. Stai, l-ați văzut și voi că... Ia, l-a văzut. Ia-te-l, șobolanul. Șobolanul. Uite. Pică-te-l. Am găsit șobolanul de catrifoi. Bă, să-l aveți pe... Bă, oare chiar există chestia aia care a făcut-o Madalin? Să aibă 100 de din astea, gen, știți, power-up-uri din astea? Chiar e reală. Să-i scos el aia și-a păsat. Eu... Pare prea imposibil, care-și... What the fuck? 7... Trebuie să-mi o schimb. Hai să încerc și eu pe Rosa, că nu prea mă juca cu ea și am văzut că unii oameni chiar joacă. E cam OP. Bă, cine și-ar dori, ca și mine și colegii și un prieten de-a meu, să poată să le predea la profesor? Cine își dorește? Scurios. Eu cu un prieten să ne dorim într-o săptămână din asta altfel să putem să le predăm la profesori, să vadă și cum e să fii copil, să le dai teme, să facă tot ce zici și toate chestiile astea. Cine nu și-ar dori? Moe. Bă, eu zic, bă, numele ăsta cred că a fost de la muzica aia. Moe. Plac.
Mamă. Bine că am știu să mă feresc de hiturile lui Rico. Nu prea ai cum să te ferești de hiturile lui Moergen sau lui Edgar. Dacă ești aproape de el, ești dead. Uite! Șobolan! Șobolan de către voi! Nu! Alt șobolan! Hai, bă, frate, am fost Anubis-la. Gen, bă, fraților, cam asta a fost video-ul. Scopul meu a fost să termin misiunile. Mai am o misiune, dar, bă, frate, nu mai am chef să mai fac și pe aia. Hai ca asta de la 2 Shadow. Și, bă, nu uitați, ăsta a fost video. Eu am fost Patrick și v-am cam pupat.